Salut, sunt Marian de la RV Travel și sunt încă pe drumuri prin țară căutând locația cea mai bună pentru organizarea RV Fest 2026. În drumurile mele am ajuns astăzi la Tureni, la RV Transilvania, unde am mai fost și în vară. Am venit să văd această autorulotă Moveo integrată, o autorulotă care, după cum văd, arată foarte bine și pe lângă asta cei de la RV Transilvania au dotat-o foarte bine. I-au făcut niște dotări de top pe partea electrică sau ceva de genul. Dar cel mai bine să-l caut pe Horațiu să-l întreb despre ce este vorba. Dar uite-l că a venit. Salut, Marian! Salut Horațiu! Te-am văzut din birou că ai intrat în curte și am zis să te salut. Ce faci în Cluj? Eu călătoresc ca să găsesc locație bună pentru festivalul de la anul. Doamne ajută, ne vedem acolo. Ne vedem, dar am văzut jucăria asta interesantă. Păi hai să ți-l arăt. Uite, prima dată o să-ți arăt un picuț pe exterior. Da. Asta este un Moveo integrat de 7,20 m cu pachet Elize, ceea ce înseamnă că vine deja destul de bine dotat din fabrică de la Moveo. Uite, de exemplu, aici avem un sertar pentru echipamentele astea mai murdare, furtune, cabluri de electricitate și așa mai departe, să nu îți ocupi spațiul din garaj. Foarte interesant că am montat o lampă. N-am mai văzut așa ceva până acum, un dulap la modul ăsta. Da. I-am montat o lampă, că noaptea nu aveam iluminat în zona asta și atunci ne-am gândit să-i mai extindem un pic lucrezi, să poți lucra în partea asta, absolut. Dacă ai de conectat, știu eu, de umplut apă sau să conectezi electricitatea, ai lumină și... Deci lampa aia care o văd acolo sus este montată de tine, nu? Da, aia am montat-o noi, sigur. Foarte interesant. Da. Ce mai hai să-ți arăt că, uite, în garaj încă nu am apucat să montăm toate echipamentele. Avem aici pregătit un cârlig de remorcare care urmează să fie montat și niște picioare de stabilizare mecanice. Aha, astea sunt picioarele. Da. Și ăsta este cârligul. Cam câte kilograme are cârligul ăsta? Undeva la vreo 30 și ceva de kilograme, cam așa. Da. Dar camperul este de 4 tone 400, deci are loc pentru echipamente suplimentare și pentru bagaje. Da, uite, iară un detaliu, niște oglinzi mici suplimentare pentru unghiurile moarte. Senzori de parcare, i-am montat față-spate. Astea sunt puse tot de voi, da, nu? astea sunt montate de noi, da. Senzori de parcare față-spate. Îs foarte utili, deci sunt foarte utili. Da, hai știu, să începem din mai partea ales din spate. când este un camper așa lung. Da, că e destul de lung. Da. Uite, partea de portbagaj, ușa de pe partea asta este mai înaltă și permite accesul unui scooter sau a unei motociclete mai mici care poate fi băgat aici. Asta este patul din dormitor care are acționare electrică și se poate ridica. Din buton. Din buton, da. Sigur, iluminat, duș exterior, tot felul de mărunțișuri de astea, șine de fixare pentru bagaje. Și mai urmează și alte echipamente să fixăm aici, dar sunt multe și pe rând, nu le putem face toate odată. Clar. Da, aici e caseta de toaletă, o știe toată lumea. Aici este bateria de litiu de 200 de amperi cu care vine mașina dotată din fabrică. Și acolo în față este spațiu pentru butelii, dar o să-ți arăt eu mai încolo ce am lucrat acolo. Marchiză mare cu lumină integrată, treaptă electrică și hai să mergem înăuntru. Da, înăuntru e un camper foarte spațios, materiale premium peste tot, sisteme de blocaj, sigur aici sunt deja lucruri puse ale oamenilor, uite, închidere soft close de exemplu, la dulapuri. Aici are patul clasic pentru autorulotele integrate, care de 2 persoane, care coboară. Sigur, el coboară mai mult, dar trebuie strânse scaunele.
Da, să fie am pentru, înțeles principiul. Da, pentru configurația de noapte. Văd că există living-ul ăsta face-to-face. Da, living-ul ăsta face-to-face, cu două locuri în centuri cu fața, sigur, se reconfigurează pernele astea și atunci sunt două locuri de mers cu fața și încă două locuri în scaunele din față. Aici este foarte interesant, uite, sistemul ăsta de parasolare. Da, deci e foarte util pe drum. Da, mașina vine cu două parasolare din fabrică, dar noi i-am mai montat și pe lateral. Interesant. Da. Și la șofer și în partea din dreapta, pentru când bate soarele din lateral, sunt foarte Să știi că de multe ori mergeam cu soarele pe mâna stângă și nu știam cum să mă protejez de soare. Da. Foarte uite, asta interesant. e o variantă. Da. Mocheta, iară, este montată de noi, dimensionată, tăiată, festonată. Avem niște parteneri aici care pot să festoneze mocheta. Partea de bucătărie cu sertare normale, deci nu e nimic deosebit, tot ce are un camper, cuptor cu microunde, iar ăsta este integrat și montat de noi în mobilier. Plita pe inducție, dar o să-ți povestesc un pic povestea plitei mai târziu. Chiuveta, aparatul de cafea care vine în dotarea Elize de fabrică, hotă. Avem hotă de desubt. Da, hotă și cu iluminat. Sigur, partea de dulapuri cu închidere soft close. Văd că ai și televizor aici. Da, televizorul este montat de noi, este televizor pe 220. O să-ți explic și povestea de televizor smart de 220 clasic. Aha, interesant. Da. Frigiderul cu cu congelator, probabil, da. Frigiderul cu congelator, uite, berile sunt pregătite și palinca. Hai să încheiem filmarea că... Da. Bun. Frigiderul este electric, nu mai avem frigider pe gaz în această autorulotă. Așa vine din fabrică, pregătită cu partea electrică mai bine dotată, ca să zic așa. În continuare avem baia. O baie văd că e destul de mare. Da, Și care îmi se place poate separa. Combinația asta alb cu negru. Da, și se poate separa. Uite, asta de exemplu, ușa asta este magnetică. Se închide magnetic. Faci cabina de duș. Cabina de duș, da. Bănuiesc că vis-a-vis este clasica. Este toaleta și ușa se poate închide și se poate închide și ușa asta și atunci avem o baie complet separată, atât de dormitor cât și de partea de living. Da. Îmi place cum arată și desenul ăsta la interior în baie. Da, astea sunt niște update-uri ale doamnelor care fac parte din companie, îi atingere așa detaliile feminine. E un touch feminin. Exact. Da. Partea de dormitor cu patul matrimonial, insulă și... Ăsta este patul care mi l-ai arătat mai devreme în cală și care se ridică. Da, deci se ridică undeva la nivelul ăsta. Atunci avem jos în cală locul pentru motocicletă. Da. Iarăși dulapuri, uite aici sunt niște detalii ale doamnelor, dar ce interesant, când deschizi dulapul se aprinde lumina. Deci este cu senzor și când deschizi dulapul se aprinde lumina. Văd că ai și priză USB în ambele părți. Da, USB, USB-C în ambele părți pentru încărcarea telefonelor. Sunt detalii care fac diferența. Tot aici la interior am mai montat noi niște echipamente multimedia. Uite, de exemplu, aici avem un proiector. Interesant. Da, și aici are un ecran. Și unde văd? Da, aici are un ecran. Adică în momentul în care stau în pat pot să văd meciul de aici. Îl las în jos și acum văd meciul sau filmul direct din pat. Da, și aici sub am montat un soundbar de la Sony pentru un sunet de home cinema, practic. Am înțeles. Deci nici nu mai trebuie să mai ieși la mall să te duci la film. Da, e o chestie de confort.
Exact, da. Asta ar fi prezentarea camperului, așa în mare, a configurației de bază Elize pentru Moveo integrat de 7,20 m cu pat matrimonial, dar mai sunt niște detalii care o să ți le prezint, dar acum vii de pe drum, hai să servim o cafea, te rog, și mai povestim, o să-ți arăt în birou ce am lucrat noi suplimentar la mașina Chiar asta. asta vroiam să te întreb, că m-am uitat așa cu atenție, cât de cât, cât am putut să observ și am aflat că, cum ți-am zis, mi-a spus așa o păsărică, că acest capăr este dotat de top, dar sincer nu prea mi-am dat seama ce anume ar fi de top. Adică un proiector îl poți lua de oriunde și îl poți pune, nu cred că e de top. Da, o să vezi partea electrică și modificările pe care le-am făcut aici, dar cum ziceam, hai să servim o cafea, Hai. Nu suntem pe grabă, suntem Așa e. rolotiști. Exact. Uite, aici este biroul meu, bine ați venit. Și puțin mai în spate, după norii aia, scheile Turzii. Cred că vara când e soare arată foarte frumos de aici. Da, da. Așa, spune-mi Dar de ce hai să- m-ai chemat aici. Hai să îți spun, pe lângă cafeaua care urmează să vină, vorba de schița asta pe care am desenat-o eu pe tablă. Păi, dar de ce e atât de secretă? Nu e secretă. Aici este practic configurația originală a mașinii cu care a venit din fabrică. O configurație destul de bună, cu un panou solar de 200 de W, un booster, chargerul integrat, sigur, toți consumatorii de 12V pe care avem, aparatul de cafea pe care l-ai văzut, partea de gaz, butelia de gaz care alimentează doar o plită de aragaz inițial. Ai văzut că noi deja am schimbat-o cu cea pe inducție. Da, stai puțin că acum eu realizez, ai avut un aragaz Da, acolo și acum era o plită pe inducție. da. Ei, discuția a mers pornind de la singurul consumator pe gaz, fiind plită de aragaz, discuția a fost să renunțăm la tot ce înseamnă gaz și bătaia de cap cu butelii și așa mai departe și să rămânem tot cu parte electrică în acest camper. Dar, sigur, sunt multe detalii care trebuie luate în calcul la un asemenea proiect. Mașina vine deja cu truma diesel și electric, frigiderul de 12V care l-am văzut, prize de 12V, pompa de apă iluminat, astea sunt dotările din fabrică ale mașinii. Chargerul și încărcătorul solar PVM la un panou de 200 de W, un booster de 40 de amperi de la bateria motor care încarcă bateria de 200 de amperi de litiu pe care am văzut-o și un invertor de 1500 care era prevăzut pentru aparatul de cafea și mai era legată o priză pentru un consumator suplimentar de 220. Dar cerințele au fost de a monta încă multe echipamente care sunt aici. Și avem așa, o plită de inducție care are un consum undeva la 3200 de W. Un aer condiționat care urmează să-l montăm în primăvară pe mașină, care va fi un consumator undeva de 1000 de W. Cuptorul cu microunde care nu a fost inițial pe mașină consumă undeva la 800 de W. Aparatul de cafea care deja era acolo e la 1200 de W. Un Thermomix dorește clientul să folosească care are un consum de 1500 de W. O mașină de spălat haine care va fi montată tot în primăvară în garajul mașinii, un consum de aproximativ 1500 și încă o priză exterioară de un consum de aproximativ 1000 de W maxim. Deci înțeleg că toate chestiile astea vor fi suplimentate pe autorlotă. Exact. Respectiv, bun, am văzut plita cu inducție, acum am făcut conexiunea, Da. dar va fi, înțeleg, și un aer condiționat, cuptorul l-am văzut, era jos acolo, dar Da. aparatul de cafea am văzut, mai urmează mașină de spălat, deci toate astea vor fi în plus. Da. Care evident au niște consumuri. Exact, au niște consumuri și toți consumatorii ăștia sunt de 220 practic. În condițiile astea, bateria inițială de 200 de amperi nu mai este suficientă. Și atunci am mai instalat o baterie suplimentară de 300 de amperi și un invertor de 6000 de W, care sigur nu le acoperă pe toate astea
funcționând deodată, dar ele nici nu vor merge vreodată împreună. Dar pot fi combinate. De exemplu, dacă merge plita cu două ochiuri, face soția o ciorbă și o tocăniță și merge și aerul condiționat, deja la 4200 de W. Da? Dacă mai spală și niște haine, încă 1500 de W, deja suntem aproape de capacitatea invertorului. Dar restul probabil nu vor fi folosite în același timp. Nici spațiul ne permite și șansele să fie folosite împreună sunt minime. Având o baterie așa mare și un invertor, deja ne permite să ne jucăm un pic cu sistemul și să avem un sistem de panouri solare care însumează 1200 de W. Deci 1,2 kW de panou solar care ne rezolvă problema pe vară a aerului condiționat. Da? Deci avem un consum de 1000 de W, aproximativ de 1000 de W pentru aerul condiționat și noi avem 1200 de W de panouri care practic ne asigură funcționarea în off-camping a aerului condiționat. Un lucru foarte cerut de toată lumea, dar destul de greu de făcut. Unul din prisma spațiului de poziționare a panoului și al doilea echipamentele care, pe lângă că au un cost, trebuie totuși dimensionat într-un anumit fel. Când nu avem soare, trebuie să încărcăm cumva bateria asta. Asta vreau să întreb. Da, deci când nu avem soare, avem nevoie de un charger. Este montat un charger de 30 de amperi de la Victron, care se poate încărca de la 220 și încarcă bateria asta suplimentară. Ce mai avem aici? Dacă nu avem soare, avem un FOI de 75 de W care ne asigură încărcarea bateriei 1, cea care este responsabilă de utilități. Deci practic cu generatorul ăsta pe metanol montat și funcționează în autorulotă, da? Deci atenție, un generator care funcționează în autorulotă și nu-l auzim, că este silențios. Nu este zgomotos. Nu este zgomotos, nu este poluant. Deci el emite CO2 și apă. Am înțeles. Da? În urma arderii metanolului rezultă CO2 și apă și practic nu avem nici poluare și nici zgomot. Și avem suficientă energie cât să ne ducă frigiderul, pompa de apă și iluminatul. Deci, strictul necesar pentru a locui în autorulotă este, bineînțeles, nu va merge aerul condiționat sau nu vom avea, dacă vor merge până se termină bateria. Când se termină bateria, nu mai avem dotările astea premium, dar putem locui în continuare în condiții decente de apă, de mâncarea nu se strică și așa mai departe. A mai intervenit o discuție aici. Bun, ce se întâmplă dacă bateria asta e descărcată și avem energie în asta? Sau invers? Păi avem varianta asta. Avem un echipament Orion de la Victron, un charger DC-to-DC, care practic poate muta energia dintr-o baterie în alta, ca și cum ai muta apa între două rezervoare. Da. Exact, da. Iar o chestie interesantă, panourile astea solare, vezi, ele sunt împărțite cu două MPPT-uri și pot fi direcționate să încarce fiecare pachet de 3 panouri de 600 de W o baterie, 600 de W cealaltă baterie. Dar eu dacă vreau să folosesc aerul condiționat, pe bateria asta o să am un consum de 1000 de amperi. Și atunci am nevoie ca toate panourile să încarce în aceeași baterie. Da? Și există niște comutatoare care pot selecta în ce baterie să mutăm energia. Interesant, foarte interesantă treaba asta. Da. E un sistem destul de complex. Sigur, în varianta finală PVM-ul ăsta dispare, plita de aragaz dispare, butelia de gaz dispare. Și mai avem aici, le-ați văzut deja, sistemul multimedia și un Starlink care vor asigura conectivitatea. Tot sistemul este aici cu albastru, este monitorizat de un Cerbo. Cerbo este practic un computer de la Victron care monitorizează starea de încărcare, câtă energie bagă panourile, cât e consumul și așa mai departe și pot fi controlate și anumite chestii, pot fi urmărite inclusiv pe telefon prin aplicația Victron. E un mini-computer practic. Cam cât timp ți-a luat ca să proiectezi tot acest sistem? Proiectarea a pornit de la consumatori. Orice sistem electric trebuie să plece de la asta.
Eu sunt inginer electrotehnic și cu specializare de aparatură medicală. Ăsta este background-ul meu ca și profesie, ca să zic așa, și lucrez în aparatură medicală de aproape 20 de ani. Dar orice sistem electric ar trebui să plece de la consumatori. În momentul în care știm ce vrem să montăm și ce vrem să punem, putem dimensiona sistemul și îl putem aranja astfel încât să fie toate echipamentele pe care dorim să fie funcționale. Noi am lucrat pe partea de proiectare, să zic așa, în câteva zile l-am pus la punct, după care am comandat echipamentele și ne-am apucat efectiv de montajul practic. Vine întrebarea evidentă din partea urmăritorilor, cam cât este un cost aproximativ al acestui sistem? Păi, uite, cel mai scump echipament de aici este generatorul ăsta pe metanol, care costă undeva la 5.000 de euro. Restul echipamentelor și manopera de montaj e undeva între 5 și 10.000 de euro. Încă noi mai lucrăm la proiectul ăsta, deci aerul condiționat încă nu-i montat, mașina de spălat iară urmează să vină și urmează să o montăm. Deci încă e un proiect, n-am un cost final, dar tot sistemul așa va fi undeva între 10 și 15.000 de euro. Și din câte mi-aduc aminte, și la Oktoberfest ai prezentat acest sistem EFOI. Da. Cum funcționează acest sistem EFOI? Este un generator pe metanol. Practic are un rezervor de metanol de unde el se alimentează, îs niște pile de platină care transformă metanolul în energie electrică. În urma transformării chimice, sau mă rog, internă, rezultă CO2 și apă și energie electrică. Am fost, uite, cu configurația asta am testat-o cu 500 de amperi. În 3 zile eram la jumătate din capacitate, doar locuind, nefăcând nimic special. Deci n-am folosit plita de inducție, am folosit un aspirator, am folosit, știu eu, iluminatul, truma, frigiderul, dar nimic spectaculos și am fost undeva în 3 zile la 50% la ambele baterii. Da? Deci vorbim că am mutat energia dintr-una într-alta astfel încât să fie ok. În zilele când nu-i soare, mai ales iarna, degeaba îs panourile solare și să fim serioși, avem lumină între ora 8 și 4 după masă. Acum noi suntem în decembrie. Exact. Da, deci sunt mai multe ore de întuneric decât de lumină. Și din astea, orele de lumină, foarte multe sunt umbrite, ceață, înnorat și așa mai departe. Deci eficiența panourilor solare pe timp de iarnă, cu toții știm că este mai mică, deci nu este grozavă. Dar EFOI-ul îți asigură zi, noapte, energia pe care o ai. Și sigur, iluminatul folosești seara, dar pe timp de noapte cât dormi, toți consumatorii ăștia sunt opriți, dar bateria se încarcă. Am înțeles. E ca și cum ai fi cuplat la priză în off-camping, cu o priză mai mică, așa. Da, uite, o poveste interesantă legată de Nordcap. La unul din festivaluri povesteam cu cineva, tot legat de EFOI, care a mers la Nordcap și a stat cu motorul pornit la camper ca să îi încarce bateria. Nu neapărat de căldură, că avea gaz, era tot în regulă, dar pentru încărcarea bateriei a stat cu motorul pornit și a stat undeva la 8-10 ore. Ei, după 8-10 ore, i s-a aprins becul în bord de filtru de particule. Da, care interesant. poate fi o problemă. După care a trebuit să umble pe la dealeri de auto, să reseteze, să curețe filtrul. Deci pot genera și anumite probleme dacă le folosim intens. Sigur, toată lumea pornește motorul la camper și lasă o jumătate de oră să încarce bateria. Toți facem asta. Dar în condiții din astea extreme, cum e Nordcap, chiar poate fi o problemă. Și un sistem din ăsta EFOI este extrem de util, chiar dacă are un cost mai mare la început. În timp eu zic că utilitatea lui poate fi dovedită. Dacă cineva este interesat de EFOI, unde găsește? Avem noi EFOI, suntem dealer și îl putem atât furniza cât și monta. Acum că am finalizat partea teoretică, hai să bem cafeaua și să ne întoarcem la camper să-ți arăt ce am lucrat acolo și partea practică. Cum ziceam, acolo era original prevăzută zona de butelii. Ei, butelia, noi am desfințat-o după cum ți-am povestit în schiță
și am montat, aici sunt echipamentele. Toate echipamentele. Deci panourile solare sunt montate deasupra, sunt 3 legate la un MPPT, 3 legate la alt MPPT. Ele, bineînțeles, vin prin siguranțe, sunt alimentate cele 2 MPPT-uri, după care merg mai departe în cele 2 selectoare. Vezi, putem selecta bateria 1 sau bateria 2. Acum MPPT-ul ăsta încarcă bateria 2 și ăsta încarcă bateria 1. Între ele este montat Cerbo, computerul care monitorizează tot, și invertorul. Este 12.000 de W de vârf, dar are un consum de o capacitate de 6.000 de W. Acolo este montat Orionul pentru transferul energiei din cele 2 baterii dintr-una într-alta și EFOI-ul. Asta este centrala. Da, asta este generatorul. Generatorul. Da, asta este generatorul, rezervorul de metanol și generatorul. Aici este un charger pentru bateria a doua și niște bus baruri unde sunt legate cele 2 baterii, bateria 1, bateria 2, și aici este legat pentru minus, pentru masă. Este interesant că au încăput toate foarte ok aici în Da, și am încercat, ăsta. după cum ziceam, să păstrăm cablurile, să fie cât mai bine mascate, vezi? Deci am încercat să fie cât mai frumos făcute și cât mai sigur, deci izolate cu termocontractil și așa mai departe. Diametrele, iară, sunt calculate. Pentru fiecare putere instalată se recomandă un anumit diametru de cablu. Și atunci noi am urmărit și detaliile astea ca să nu avem probleme. Pe partea pentru lavară, aici vom tăia niște aerisiri și vom monta niște ventilatoare, că toate echipamentele astea vor genera căldură. Acum iarna nu e niciun fel de problemă, dar la vară, ca să funcționeze corespunzător și să nu avem probleme, da, trebuie să fie și ventilat zona asta. Partea de control. Avem monitoarele de la Cerbo și de la EFOI, plus controlul pentru invertor. Eu am mai văzut campere care au plită cu inducție, Da. dar asta este practic pusă de voi. Da. Aici era aragazul cu ochiuri. Exact. Cu gaz. Cu gaz, da. Da, am înțeles. Și, ia spune-mi aici ce avem. Da. Aici avem panoul de control. Inițial doar controlul pentru truma a fost instalat. Noi am montat panoul de control de la EFOI, dar el acum este oprit, dar îl putem porni. Așa, dăm change mode și el va trece în modul de pornit și ne arată cât la sută mai avem metanol, care este starea de încărcare a bateriei. Deci asta este partea de control pentru generator. Truma, toată lumea îl știe. Da, ăsta e clasic. Da, și aici este partea de Cerbo, unde ne arată nivelul de încărcare. Ele acum sunt încărcate, dar vedem, avem 175 de W încărcați din panourile solare. Da? Mai departe este invertorul, care îl pornim. Da? Și în momentul în care pornește avem un martor, că știm că avem tensiune. Și pentru a muta energie din bateria 2 în bateria 1, apăsăm și putem muta energie. Iar pornește Orionul și avem, da, deci se vede 300 de W, deja se încarcă de la baterie și însumează undeva, nu știu, măsoară ceva, un 800 de W. Da? Da, asta este. Am încercat să ținem lucrarea cât mai curat, vezi, nu se vede niciun pad de cabluri, totul este mascat, tras prin spatele mobilierului, ascuns și izolat în așa fel încât să fie sigur. Bateria a doua unde ai montat-o? Bateria este montată aici sub bancheta asta. Dacă desfacem partea asta, chiar la bancheta asta de la intrare. Da, la bancheta asta am încercat, deci echipamentele sunt acolo în zona aia. Da. Și aici am încercat să fim cât mai aproape ca să nu avem cabluri lungi. Da? Și aici se poate vedea bateria a doua, a treia de fapt, dacă luăm în calcul și bateria mașinii. De la motor. Da. Asta e bateria de 300 de amperi de la Victron cu un BMS și acolo este șuntul pe care îl monitorizează Cerbo. Sigur, contact general. Da. Aici vedem panourile solare.
Sunt montate două grupuri de câte 3 panouri. Deci avem 600 de W pe spate, 600 de W pe față. Ele sunt de aceeași dimensiune și pot fi legate atunci în paralel. Conectarea lor în serie se face când sunt de dimensiuni diferite. Și nu numai, aici e o întreagă polemică legată de montajul panourilor, dar noi aici am preferat să le legăm în paralel pentru a crește cât mai mult curentul de încărcare. Mulțumesc și mult succes! Da, mulțumesc și eu de vizită, mă bucur că te-ai oprit pe la noi, te mai așteptăm oricând ești în zonă și da, ne găsiți și pe site cu informații pe rvtransilvania.ro, pe Facebook, acolo suntem mai activi și pe celelalte platforme. Mulțumesc, toate cele bune! Numai bine!